Astăzi s-au întors două colete la noi, a căror clienți, un pic mai neserioși, nu au vrut să mai răspundă la curier. Haideți să vedem împreună ce au pierdut. Înăuntru coletului avem un tablou. Ambalat foarte bine. Înăuntru este un tablou de aluminiu, care bineînțeles nu mai avem ce face cu el și o să-l aruncăm la gunoi. Și mai avem două căni personalizate cu poze. Bineînțeles că nici cu acestea nu mai avem ce face și o să le aruncăm și pe acestea la gunoi. Și o cană foarte frumoasă cu toartă în formă de inimă. Surprise! Haideți să vedem și al doilea colet. Ce a pierdut clientul. Nu înțeleg de ce faceți comandă. Comenzile ajung de pe o zi pe alta. Nu mai aveți bunul simț să răspundeți la telefon. Înăuntru stă o căni. Haideți să vedem ce model. Foarte bine ca să găsiți foarte la transport. Avem căni glitter pentru nașul și încă o cană glitter pentru nașa. Un set foarte frumos de căni. Ne pare rău. Și ne mai avem o pernă. Mai avem o pernă personalizată cu poze și cu mesaj. Bineînțeles că nici cu aceasta nu mai avem ce face și o aruncăm la gunoi. Vă rugăm să nu mai dați comandă dacă nu vă ridicați coletele. Mulțumim!